că e o relație în care oferi și primești legat de comunitatea ta online. Da. Adică tu le oferi, te arăți, dar și ei înapoi îți trimit reacții și un schimb de energie, gânduri, bucurie Crede-mă, printre cele mai frumoase mesaje pe care le primesc sunt de la oameni care mă descoperă și care spun, băi, cum de n-am știut de tine până acum? Absolut. Sau uite, ce primesc din ce în ce mai des și chiar mă emoționează și nu știu, e un sentiment în fața căruia nici măcar nu știu cum să reacționez. Primesc foarte multe mesaje de la mămici sau de la viitoare mămici care spun că, bun, într-adevăr, pe un fond emoțional mult mai intensificat în acea perioadă, se simt bine și ele și bebelușii ascultând muzica pe care o fac sau consumând, nu știu, uitându-se la un clip pe care îl promovez sau aflând informații despre care vorbesc. Și chestia asta mi se pare senzațională, adică să poți să ajungi la oameni așa, cum poate acum un an sau 2 ani nu s-ar fi gândit nimeni. Dă curaj mai multor tineri și mai multor oameni să îndrăznească să se arate și să fie așa. Și văd pe paginile colegilor mei, care nu sunt atât de în față ca expunere publică, văd din ce în ce mai mult că fac și ei chestia asta. Și mă bucură enorm. Pentru că asta nu înseamnă decât, odată că se întărește tot ceea ce spun eu, că suntem și noi la fel ca voi și reacționăm și mai ales livrăm niște produse foarte frumoase la care tot mai mulți oameni reacționează și asta este extraordinar. Aducem public tot mai tânăr ca medie de vârstă la spectacole și la zona clasică. Stârnim curiozități, se află informații. Pentru că, uite, îți dau de exemplu o informație care foarte interesantă. Toate operele care au fost scrise de-a lungul timpului au la bază un roman. Toți compozitorii mari s-au inspirat dintr-o poveste, dintr-un roman. Și este foarte interesant, din care ulterior s-au făcut și filme și așa mai departe. Adică există un întreg, cum să spun, un lanț care a început cultural, artistic, care derivă dintr-un singur punct, dintr-un subiect, de exemplu, dintr-o pictură sau dintr-un roman. Și sunt foarte multe opere care n-au o poveste inventată, ci au la bază, de exemplu, celebra, poate cea mai cunoscută operă din toată lumea, Traviata, de care măcar o dată, măcar și după nume tot s-a auzit, are la bază Dama cu camelii de Alexandre Dumas, fiul. Sau Rigoletto, da? Că știm și Înghețata, știm și are la bază Le Roi s'amuse de Victor Hugo. Deci sunt lucruri pe care le poți lega și le poți înțelege și curiozități pe care le poți dezvolta și o lume fascinantă, nu mai vorbim de modă, de câți oameni din modă au activat și au creat costume și s-au inspirat pentru tot felul de producții din Franța, din Italia, din Spania. Adică e foarte interesant, e o lume din care chiar te poți inspira și îți poți lua informații. Informații. Da.